Se spune că destinul râde de oamenii care îndrăznesc să iubească dincolo de condiția lor. Eu am fost unul dintre acești nebuni. Numele meu acum contează puțin. Ceea ce contează este numele ei. Maria de Burgundia, moștenitoarea unui imperiu de aur, fiica regilor și prizoniera coroanelor. Eu, doar un om printre mulți, condamnat să o iubesc în tăcere, printre scrisori ascunse, priviri fugitive și nopți furate timpului. Încă aud pașii ei pe coridoarele castelului din Bruges. Parfumul de lavandă care îi trăda prezența și frica, mereu frica, ca cineva să nu ne descopere. Nu căutam glorie, doar dreptul de a fi oameni, chiar dacă pentru o clipă. Și în acea clipă am pierdut totul. Dacă vrei să asculți, îți voi povesti. Dar să știi, nicio poveste de dragoste nu se naște fără sânge. Se spune că există iubiri care se nasc pentru a lumina lumea și altele care apar doar pentru a o arde în tăcere. A mea a fost astfel, o flacără ascunsă, hrănită de frică și dorință, născută în inima unei vremi în care iubirea era o crimă dacă îndrăzneai să traversezi granițele sângelui și puterii. În acele zile trăiam printre umbre. Eram doar un scrib, un om al literelor uitat pe coridoarele curții din Burgundia, unde aurul sclipea mai puternic decât orice virtute. Serveam ducelui Carol Temerarul, iar existența mea se reducea la cuvintele altora. Scriam mărturisiri ale altora, promisiuni de război, jurăminte de fidelitate care nu mi-aparțineau. Eu eram tăcerea tuturor strigătelor, dar într-o noapte totul s-a schimbat. Destinul are obiceiul ciudat de a se dezvălui atunci când omul este neatent. Iar eu eram la acel banchet din Bruges, printre pahare și râsete. Lumea părea să urmeze cursul ei obișnuit, până când ochii mei i-au întâlnit pe ai ei. A fost doar o clipă și totuși clipa care mi-a furat sufletul. Maria de Burgundia, atât de tânără și atât de conștientă de propria singurătate. Era moștenitoarea unui imperiu, cea mai râvnită femeie din Europa, dar în ochii ei era ceva ce nicio coroană nu putea închide. Nu ar fi trebuit să privesc, dar am privit și făcând asta am pierdut orice drept la pace. În zilele ce au urmat am început să o observ în fiecare colț al palatului. Prezența ei era o lumină discretă, ceva ce atingea aerul, gesturile, diminețile reci care pătrundeau pe ferestrele înalte. Trecea și lumea tăcea. Avea în ea o forță calmă, o tristețe ascunsă pe care nimeni nu părea să o observe, poate pentru că toți o vedeau doar ca simbol, niciodată ca femeie. Dar eu am văzut oboseala din spatele posturii drepte, greutatea unui destin pe care nu-l alesese, delicatețea celui care dorea doar să fie privit ca persoană, nu ca moștenire. Treptat, rutina mea a devenit un cult secret. Scriam ordinele ducelui, dar gândurile îmi rătăceau în amintiri cu ea. Când îi auzeam numele rostindu-se în consilii, ceva în mine tremura. Începusem să înțeleg pericolul, dar și fascinația unei iubiri imposibile. Era ca și cum inima însăși ar fi batjocorit rațiunea, insistând să meargă către prăpastie. Timp de luni întregi am păstrat acest sentiment ascuns. Nu exista niciun gest, niciun cuvânt, niciun semn că ea ar fi știut. Dar destinul din nou nu s-a mulțumit să ne lase separați. Am fost desemnat să servesc la redactarea documentelor personale ale ducesei și astfel drumul meu s-a întrețesut cu al ei. Am început să o văd de aproape, să-i aud pașii ușori, sunetul țesăturii atingând podeaua, parfumul discret care părea să-i urmeze mișcările. Uneori stătea la fereastră minute întregi, ca și cum ar fi căutat ceva printre nori. Mă prefăceam că nu privesc, dar de fiecare dată când ridicam privirea de pe pergament, ea era acolo, distantă și în același timp mai aproape decât aerul pe care îl respiram. Convivialitatea zilnică mi-a transformat tăcerea în chin. Știam că nu m-aș putea apropia dincolo de distanța impusă de protocol, dar inima deja traversase toate granițele. Am început să trăiesc în așteptare. Așteptam să o văd, așteptam să o aud, așteptam orice gest care să-mi reamintească că ea există. Și atunci, într-o după-amiază cenușie, am realizat că imposibilul se întâmplase deja. O iubeam,
nu cu o iubire pură, nici castă, ci cu o iubire umană, febrilă, încărcată de vinovăție și adorare. O iubeam pentru că ea simboliza tot ce îmi fusese refuzat, libertatea, strălucirea, frumusețea. O iubeam pentru că era singura prezență capabilă să dea sens insignifianței mele. Palatul, cu ritualurile și intrigile sale, a început să mi se pară un teatru crud. Fiecare voce era o mască, fiecare gest o minciună. Și în centrul tuturor, ea, prizoniera alianțelor politice, promisiune vie a unei căsătorii care ar fi pecetluit destinul regatelor. Lumea o vedea doar ca o tranzacție între tronuri. Eu vedeam un suflet care încerca să respire. Cu timpul am început să-i înțeleg privirea. Era ceva în ea care vorbea chiar și în tăcere. O privire care mă găsea fără să mă caute, care spunea mai mult decât orice cuvânt ar fi îndrăznit să rostească. În acea privire am înțeles că sentimentul nu era doar al meu. Nu existau declarații, nici atingeri, nici promisiuni, dar exista o comuniune tăcută, recunoașterea între două singurătăți. Din acel moment am început să trăiesc pentru a o aminti. Nopțile deveniseră lungi, populate de gânduri care îmi furau somnul. Fiecare scrisoare pe care o scriam pentru alții devenea o formă de a-i vorbi, chiar dacă ea nu ar fi știut niciodată. Fiecare cuvânt pe care îl copiam părea să-i poarte umbra. Era ca și cum întreaga limbă pe care o cunoșteam s-ar fi aplecat în fața numelui ei. Și astfel, în tăcere, iubirea a crescut. Nu existau săruturi, întâlniri sau mărturisiri. Existau doar greutatea dulce și teribilă a unui sentiment care trebuia să existe ascuns, sub vălul nopții. Pe măsură ce lunile treceau, am realizat că nu mai eram același om. Scribul ascultător se dizolvase. În locul său rămăsese cineva dispus să riște totul pentru ceva ce poate nu s-ar fi împlinit niciodată. Și totuși, era imposibil să mă întorc. Iubirea, odată aprinsă, nu se stinge prin voință. Ea devine flacără și rană în același timp. Astăzi, privind înapoi, văd că acea primă privire în sala din Bruges a fost clipa în care am pierdut libertatea. Dar a fost și clipa în care am înțeles ce înseamnă cu adevărat să trăiești, să simți ceva atât de puternic încât însăși frica se pleacă în fața lui. Ea nu va ști niciodată, sau poate a știut în tăcere, așa cum am știut eu. Dar iubirea, chiar și când este secretă, lasă urme pe care timpul nu le poate șterge. Și de aceea încă vorbesc despre ea, pentru că există amintiri care nu îmbătrânesc. Există nume care rămân gravate nu în piatră, ci în inimă. Și al ei, Maria, chiar dacă lumea a uitat, arde în mine ca o flacără pe care timpul nu a știut să o stingă. Pe măsură ce lunile treceau, am realizat că iubirea pe care încercam să o ascund se transformase într-o prezență vie. Nu mai existau granițe între ceea ce simțeam și ceea ce eram. Totul în mine părea să se miște spre ea. Simplul sunet al pașilor ei pe coridor era suficient pentru a liniști haosul din interiorul meu și, în același timp, pentru a trezi o teamă nouă, teama de a fi descoperit, teama de a pierde puținul pe care l-aveam doar pentru că o iubeam în tăcere. Curtea începea să se schimbe. Aerul din Bruges era încărcat de zvonuri și neîncredere. Ducele, tatăl ei, devenise mai nerăbdător, înconjurat de consilieri care îi disputau atenția asemenea vulturilor în jurul unei prăzi. Imperiul, odinioară solid, începea să arate fisuri. Și între aceste fisuri, iubirea pe care o purtam înflorea, secretă, încăpățânată, precum o floare născută între pietre. În fiecare zi, Maria era obligată să participe la întâlniri și banchete, să fie arătată ca o bijuterie și o promisiune, ca o monedă a alianțelor între regate, care prea puțin îi păreau importante. Iar eu, care vedeam totul de aproape, simțeam cum crește în mine o revoltă mută. Era ca și cum aș fi privit un suflet vândut. Nici o privire nu părea să observe greutatea pe care o purta. Toți vedeau doar simbolul, numele, zestrea. Ea începea să se retragă din lume și eu, fără să mă apropii, mă simțeam mai aproape ca niciodată. Petreceam ore întregi în bibliotecă doar pentru a auzi ecoul îndepărtat al pașilor ei pe coridor. Uneori îi vedeam umbra reflectată pe perete și asta era suficient ca ziua să capete sens.
Distanța dintre noi era mică ca spațiu, dar infinită ca destin. Cu toate acestea, nu puteam nega chemarea invizibilă care exista între tăcerile noastre. Oamenii au început să observe ceva la mine. Scribul discret devenise neatent, cu privirea pierdută, pâna mai lentă, gestul mai ezitant. Unii spuneau că sunt bolnav, alții că povara muncii mă consumă. Nimeni nu-și imagina că ceea ce mă consumă este iubirea, acel sentiment pe care poeții îl romantizează și sfinții îl tem. Îl simțeam pulsând în fiecare arteră, arzându-mă pe dinăuntru, și știam că mai devreme sau mai târziu va lăsa urme, semne vizibile, semnale pe care curtea le-ar interpreta cu cruzime. Au început privirile suspicioase, întrebările voalate. Anumiți slujitori păreau să mă urmărească mai atent decât înainte. Cancelarul, un om cu voce rece și ochi ageri, m-a întrebat odată dacă nu cumva eram excesiv dedicat sarcinilor ducesei. Am răspuns că doar îmi făceam datoria, dar am simțit în adâncul privirii lui o umbră de neîncredere. Iubirea, chiar și atunci când nu este mărturisită, are darul de a se dezvălui în strălucirea ochilor, în ezitarea vocii, în tremurul mâinilor. Încercam să mă prefac, dar în interiorul meu totul se prăbușea. Simplul gând de a o pierde îmi fura aerul. Nu mai dormeam. Petreceam nopțile scriind, inventând pretexte pentru a rămâne singur. În fiecare cuvânt pe care îl copiam, lăsam o parte din sufletul meu. În fiecare linie ascundeam ce nu puteam spune. Literele deveniseră refugiu, confesiunea mea. Iubirea pe care nu o puteam trăi, o scriam. Însă era ceva tragic în această dăruire. Cu cât încercam mai mult să mă ascund, cu atât destinul părea să vrea să mă expună. Într-o după-amiază, în timp ce lucram în camerele ei, ducele a intrat neașteptat. Am rămas nemișcat, cu inima în flăcări, simțind cum sudoarea rece îmi curge pe spate. El a vorbit cu ea despre tratate, alianțe, despre Maximilian de Austria, omul care urma să-i fie soț. Am auzit totul. Fiecare cuvânt era o lovitură. Când ducele a plecat, am rămas nemișcat și am realizat că ceva se spărsese în mine. Pentru prima dată am înțeles că iubirea mea nu avea viitor, că destinul ei era pecetluit din motive care nu puteau fi atinse de sentimente. Și totuși, această certitudine nu m-a eliberat, doar m-a ținut mai strâns. A iubi pe cineva care aparține lumii este o formă de a muri în viață. Săptămânile următoare au fost un chin. Căsătoria a fost anunțată oficial. Palatul s-a umplut de pregătiri, panglici, țesături, muzică repetată, râsete care mă răneau ca niște lame. Ea devenise și mai distantă, înconjurată de doamne și tutori. O vedeam doar de departe, ca și cum întreaga lume s-ar fi așezat între noi. Cu toate acestea, exista ceva în ea care mă chema, ceva care rezista. Uneori, când traversam coridoarele, simțeam parfumul ei și asta era suficient pentru a reaprinde focul din mine. Iubirea, atunci când este interzisă, nu are nevoie de prezență. Trăiește din urma ei, din ceea ce se pierde în aer. Căsătoria însă a adus mai mult decât tristețe. A adus începutul sfârșitului. Ducele a murit curând într-o bătălie, iar Maria a devenit suverană. O femeie singură, înconjurată de dușmani, presată din toate părțile. Puterea, care ar fi trebuit să o elibereze, a devenit o nouă închisoare, iar eu, încă în serviciul ei, am început să văd de aproape greutatea coroanei asupra sufletului ei. A îmbătrânit în câteva luni. Ochii și-au pierdut strălucirea pe care o văzusem odinioară în sala din Bruj. A devenit mai tăcută, mai retrasă și simțeam că ceva din ea se rupe în fiecare zi. Curtea murmura, consilierii conspirau, dușmanii atacau. Iar eu, neputincios, doar priveam. În acel timp am realizat cât de inutilă și totodată eternă poate fi iubirea. O iubeam, dar nu o mai puteam salva de nimic. Destinul luase controlul asupra poveștii, iar eu devenisem doar un martor. Totuși am rămas, poate din loialitate, poate din frică, sau poate pentru că iubirea adevărată nu pleacă niciodată. Doar își schimbă forma și rămâne, chiar și atunci când nu mai folosește la nimic. Uneori, cred că ea știa, că simțea la fel, dar accepta tăcerea ca singura formă de supraviețuire.
În anumite momente, când ochii ni se întâlneau pe coridoare, exista o tristețe care spunea mai mult decât 1000 de cuvinte. Nu era iubire declarată, dar era iubire trăită. Iubirea celor care știu că nu se pot atinge și totuși se recunosc. Întotdeauna timpul a trecut. S-a căsătorit, a avut copii, a devenit simbol și legendă. Eu am rămas acolo servind, scriind, prefăcându-mă că nimic nu s-a întâmplat. Dar în mine flacăra nu s-a stins niciodată. Chiar și în zilele în care vântul părea să sufle în favoarea altora, chiar și atunci când istoria o transforma într-un personaj, eu o iubeam ca pe un secret care nu aparține lumii. Astăzi, privind înapoi, realizez că tot ce am trăit a fost simultan umbră și lumină. Am fost martor al unei epoci și al unei iubiri imposibile. Am fost omul care a scris istoria altora și în același timp și-a pierdut propria poveste printre rânduri. Și dacă vreodată cineva vrea să știe ce este iubirea, voi spune, este ceea ce rămâne chiar și atunci când tot restul se pierde. Tronul, coroanele, tratatele, toate s-au risipit. Doar ea a rămas în mine. Maria, nu ducesa, nu suverană, ci femeia pe care am iubit-o în tăcere, sub vălul nopții. Iubirea, atunci când nu poate fi trăită, se transformă într-o ruină în piept. Treptat încetează să mai fie foc și devine cenușă, dar o cenușă care încă arde în interior, ca o jară ascuns sub timp. Așa am trăit anii care au urmat căsătoriei Mariei, în tăcere, între hârtii și umbre, în timp ce lumea își schimba forma și eu deveneam o amintire fără loc. Acum ea era suverană. Și ca orice suverană, aparținea poporului, consilierilor, tratatelor, tuturor, mai puțin ei însăși. Chipul care odinioară lumina sălile din Bruges începea să poarte greutatea datoriei. Râsul devenise rar, iar strălucirea ochilor care odinioară dezvăluia un suflet neliniștit începea să se stingă încet. Puterea este o închisoare aurie. Cu cât aurul este mai frumos, cu atât barele sunt mai reci. O vedeam de departe, uneori doar pentru câteva secunde. În acele priviri scurte, un gest, o mișcare a capului, era suficient ca inima mea să-și amintească că încă trăiam. Dar viața pe care o duceam nu mai îmi aparținea. Mă transformasem într-o umbră care se mișca printre coridoarele palatului, fără voce, fără destin. Și totuși rămâneam. Rămâneam pentru că iubirea, chiar și condamnată, este o formă de credință. Uneori, cred că această credință m-a menținut în picioare. Alteori, cred că ea m-a distrus. Maria a purtat doliu pentru tatăl ei și responsabilitatea unei națiuni. Căsătoria cu Maximilian fusese, la început, o formalitate, dar treptat devenise mai mult un război decât o uniune. El aducea aroganța austriacilor, mândria Habsburgilor, iar curtea Burgundiei, care deja era un câmp de intrigi, s-a adâncit și mai mult în neîncredere și dispută. Eu priveam totul. Eram scribul care redacta decretele pe care ea le semna cu mâna tremurândă. Omul care copia cuvintele ce pecetluiau pacea cu cei care o răniseră. Păzitorul secretelor care nu puteau fi niciodată rostite. Uneori, când o vedeam aplecându-se asupra documentelor, îi citeam o oboseală veche, aceeași pe care o purta din tinerețe, dar acum multiplicată de 1000 de poveri. Timpul nu cruța pe nimeni, nici pe ea, nici pe mine. Au fost zile în care m-am gândit să fug, să plec fără urmă, să mă șterg din istorie ca și cum nu aș fi existat niciodată. Dar nu am putut. Ceva în mine refuza să o lase singură, chiar dacă prezența mea era invizibilă. Am rămas pentru că, într-un fel, eram parte din tot ceea ce se întâmpla, parte din durere, parte din destin. Și atunci a venit tăcerea. O tăcere care a durat ani de zile. Nu mai erau bilete, nici priviri, nici gesturi. Iubirea care odinioară fusese flacără devenise amintire. Dar amintirile, atunci când sunt adevărate, nu se șterg, doar își schimbă culoarea. Am început să trăiesc în ele. Fiecare coridor al palatului păstra un ecou al vocii ei. Fiecare fereastră aducea reflexul unui trecut pe care nu-l mai puteam atinge. Orașul Bruges, cu apele lui Lin și podurile de piatră, părea să păstreze același secret ca și mine. Amintirea a ceva prea frumos pentru a dura. Pe măsură ce timpul trecea, lumea devenea tot mai rece.
Poporul murmura împotriva taxelor, nobilii conspirau pe la spate, iar Maria devenea ținta tuturor. Încerca să guverneze cu dreptate, dar dreptatea este o lamă care taie pe cel care o mânuiește. O vedeam din ce în ce mai singură, din ce în ce mai departe de femeia pe care o cunoscusem. Și totuși, în fiecare urmă de oboseală, găseam aceeași dulceață, aceeași demnitate care mă fermecase odată. Cu trecerea anilor am învățat să iubesc tăcerea. În ea am găsit singura cale posibilă de a rămâne alături de ea. Eram umbra care însoțea decretele ei, scribul care nu greșea niciodată o vorbă, omul pe care toți îl considerau rece și discret și care, în interior, ardea. Uneori, în nopțile lungi, îmi imaginam ce s-ar fi întâmplat dacă destinul ar fi permis un alt drum. Poate o casă modestă, departe de coroane și săli, unde ea ar fi putut râde fără teamă și eu să-i spun doar pe nume, fără titluri, fără păcat. Dar aceste fantezii se disipau repede. Iubirea, când se naște din imposibil, se hrănește cu ceea ce nu poate fi. Și apoi a venit ziua în care destinul și-a cerut tributul. Era primăvară, când calul ei a căzut în timpul unei vânători. Eu nu eram acolo, dar îmi amintesc momentul exact în care am aflat. Eram în salon, revizuind un decret când un mesager a intrat fără suflare, cu fața palidă. Cuvintele ieșeau în fragmente, dar câteva erau suficiente ca întreaga lume să se oprească în mine. Maria de Burgundia fusese rănită. Timp de zile, palatul a fost cufundat în doliu și așteptare. Doctorii veneau și plecau, nobilii plângeau la uși închise, poporul se ruga. Eu, care fusesem mereu discret, am intrat într-o stare de veche. Nu dormeam, nu mâncam, nu gândeam la altceva decât la numele ei. Când am aflat că starea ei se agrava, am simțit că ceva din mine începe și el să moară. Și atunci, într-o dimineață, clopotul catedralei a bătut, încet, profund. Final, cheia plecase. Nu mi-amintesc ce s-a întâmplat după. Îmi amintesc doar golul, sunetul vântului zgârind ferestrele. Senzația că lumea și-a pierdut singura culoare. Am rătăcit pe străzile Brujezului ca un om fără corp, fără direcție. Totul părea irelevant. Iubirea pe care o păstrasem atâția ani, tăcerea care mă consumase, devotamentul secret care mă susținuse, totul se sfârșea acolo, odată cu ea. Timp de zile am umblat prin coridoarele goale ale palatului, evitând oamenii, fugind de ceremonii, ascunzând lacrimile care insistau să cadă. Nu existau cuvinte care să poată cuprinde ceea ce simțeam. Ea devenise parte din ființa mea. Absența ei era mai reală decât orice prezență, dar iubirea, chiar și atunci când își pierde trupul, rămâne. Se transformă în ceva invizibil, care locuiește în aer, în gesturi, în amintiri. Și așa am învățat să trăiesc cu absența ei, nu ca pe o povară, ci ca pe o companie tăcută. Astăzi, când închid ochii, încă o pot vedea. Mergând printre coloanele palatului, rochia atingând podeaua, privirea îndreptată spre ceva ce nimeni altcineva nu vedea. Poate că știa încă de la început că nu era făcută pentru această lume. Poate că destinul s-a grăbit doar să o ducă înapoi, în locul de unde nu trebuia să fi ieșit niciodată. Și eu, care am rămas, păstrez ceea ce a rămas, greutatea tăcerii. Aceeași tăcere care odată a fost ascunzătoarea iubirii noastre și care acum este singurul loc în care ea mai trăiește. După ce ea a plecat, timpul a încetat să mai existe. Zilele au trecut, e adevărat, dar nu mi mai aparțineau. Eram doar repetiții de lumină și umbră, un ciclu mecanic pe care sufletul nu-l putea însoți. În mine exista o tăcere atât de densă încât chiar respirația părea să o profaneze. Timp de săptămâni, palatul a fost o umbră a ceea ce fusese. Ferestrele acoperite cu țesături negre, coridoarele pline de murmure și rugăciuni. Poporul își plângea ducesa, nobilii vorbeau despre ea ca despre o legendă. Eu însă nu reușeam să o văd ca simbol. Pentru mine, Maria rămânea prezența vie, imposibil de șters. Fiecare colț al acelor pietre respira amintirea ei. Noaptea, când vântul trecea prin vitralii, părea că glasul ei încă răsună printre crăpături. Am căutat refugiu în muncă. Rescriam decrete vechi, copiam texte sacre, umpleam pagini întregi fără să privesc conținutul.
Scrisul era singura cale de a nu înnebuni. Cuvintele deveniseră un adăpost fragil, un gest repetat care încerca să cuprindă golul. Dar nimic nu putea umple cu adevărat absența. Absența nu cere spațiu, ea îl ocupă. Pe măsură ce lunile treceau, am început să realizez că moartea ei nu luase doar femeia pe care o iubeam, ci și partea din mine care știa să trăiască. Tot ce rămânea era obișnuința, să mă ridic, să respir, să scriu, să dorm. Mă transformasem într-o umbră, iar acea umbră rătăcea printre amintiri care se amestecau cu vise. Uneori mă trezeam în mijlocul nopții crezând că am auzit pașii ei ușor pe coridor. Mă ridicam, așteptam și tăcerea era tot ce-mi răspundea. Palatul fără ea devenise un corp fără suflet. Maximilian menținea guvernul, rece și eficient, dar fără strălucirea umană pe care ea o aducea. Pereții, odinioară plini de culoare și muzică, păreau acum acoperiți de ceață. Oamenii din serviciu evitau să rostească numele ei, ca și cum pronunțarea Maria ar invoca fantoma unui timp mai blând. Bruges se schimbase și el. Orașul și-a pierdut din frumusețe când ea a plecat. Apele canalelor păreau mai lente, vântul mai aspru. Poporul încă o menționa în șoapte, ca pe o sfântă, iar eu umblam pe acele străzi cu certitudinea că ea era în tot, în ferestrele luminate, în sunetul carelelor, în parfumul pâinii abia coapte. Lumea încă o conținea, chiar dacă nu știa. Anii au început să se adune, unul peste altul, iar trupul, care odinioară suporta pasiunea, a început să poarte greutatea timpului. Părul devenise gri, mâinile tremurau, dar memoria, curios, rămânea intactă. Îmi aminteam fiecare detaliu al ei, modul în care înclina capul, felul în care soarele se reflecta pe pielea ei, tonul vocii când îmi spunea numele fără să-l rostească. Aceste amintiri au devenit singura mea avere, singura moștenire pe care viața mi-a lăsat-o. Cu timpul am învățat să vorbesc cu absența. Dimineața, când deschideam fereastra, salutam ziua ca și cum aș fi vorbit cu ea. Seara, aprindeam o lumânare și lăsam flacăra să tremure în întuneric, imaginându-mi că undeva dincolo de această lume ea ar putea să o vadă. Nu ca un ritual al disperării, ci ca un gest de fidelitate. Pentru că iubirea adevărată, chiar și despărțită de moarte, rămâne un dialog pe care timpul nu-l întrerupe. Au fost momente în care am crezut că simt prezența ei, nu ca o fantomă, ci ca o amintire vie. Odată, plimbându-mă prin grădinile pe care le iubea atât de mult, vântul a mișcat frunzele cu o dulceață care m-a oprit. Pentru o clipă aerul părea să respire odată cu mine, iar parfumul florilor mi-a adus o pace pe care nu o mai simțisem de mult. Atunci am înțeles că ea nu plecase niciodată complet. Iubirea, când este adevărată, nu dispare, doar își schimbă forma și continuă să existe în ceea ce atinge. Am început să scriu despre ea, nu ca pe o poveste, ci ca pe o rugăciune. Pagini și pagini de amintiri, fără ordine, fără logică, doar fragmente de suflet. Nu intenționam ca nimeni să le citească. Scriam pentru ca ea să rămână vie în cuvinte, pentru ca uitarea să nu aibă ultimul cuvânt. Fiecare linie era o încercare de a eterniza clipa, de a închide parfumul la ceva ce timpul insistă să șteargă. Pe măsură ce îmbătrâneam, am început să înțeleg că iubirea, atunci când este pură, este și o formă de rugăciune. Nu contează dacă a fost împărtășită sau nu, trăită sau doar visată. Ceea ce o face adevărată este intensitatea cu care rămâne. Iubirea mea pentru Maria era făcută din amintire, dar și din credință. Și această credință m-a ținut în picioare când tot ce era altceva se destrăma. Astăzi scriu aceste cuvinte cu mâinile tremurânde și ochii obosiți. Nu știu dacă cineva le va citi vreodată, nici dacă numele ei mai are greutate în lume, dar pentru mine continuă să fie totul. Încă mă trezesc uneori chemând-o în tăcere. Încă privesc cerul și îmi imaginez că într-o stea există o scânteie care îmi răspunde. Și în acea scânteie găsesc mângâiere. Iubirea nu moare odată cu trupul. Ea traversează timpul și se transformă în ecou. Un ecou care trăiește în pietre, în copaci, în ape. Și când lumea va fi complet tăcută, se va auzi încă numele ei. Nu ca amintire, ci ca prezență, Maria de Burgundia. Femeia care a fost destinul meu
pierzarea mea și eternitatea mea, timpul este un sculptor nemilos. Nu distruge dintr-o dată, preferă să erodeze treptat, până când chipul din oglindă devine portretul cuiva care nu mai suntem. Am învățat să conviețuiesc cu acest altul care mă privește înapoi. Un om care a supraviețuit propriei sale ființe. Trupul este obosit, dar inima, dintr-un capriciu al destinului, încă păstrează flacăra unui sentiment care refuză să se stingă. Sunt zile în care trecutul mă vizitează cu o claritate atât de vie încât pare prezent. Sunetul îndepărtat al clopotelor din Bruj, mirosul frunzelor ude după ploaie, murmurul servitorilor dimineața, totul revine. Și odată cu totul ea, Maria, mereu ea. Timpul a încercat să mi-o smulgă, dar nu a reușit. Am descoperit că iubirea adevărată nu se măsoară prin posesie, ci prin permanență. Există iubiri care durează o viață și altele care traversează toate viețile. Scriu aceste rânduri pentru că nu mai am pe nimeni căruia să-i le spun. Chipurile familiare au plecat, prietenii vechi s-au risipit, iar lumea nouă nu mi mai recunoaște numele. Oamenii vorbesc despre regi și bătălii, despre putere și moșteniri, dar nimeni nu vorbește despre ea așa cum vorbesc eu. Pentru ei, Maria de Burgundia este o figură din cărți, ultima moștenitoare a unei linii glorioase. Pentru mine, ea este o privire, un parfum, o absență care a devenit cămin. Destinul a fost neîndurător, este adevărat, dar există o parte din mine care îi mulțumește. Dacă nu ar fi fost imposibilul, poate iubirea nu ar fi atins o asemenea profunzime. Suferința a purificat sentimentul, așa cum focul purifică aurul. Și dacă mi s-ar fi dat să aleg, aș iubi-o din nou, știind prețul. Pentru că la final, o viață întreagă de dor este mai prețioasă decât o existență fără iubire. Sunt momente în care mă întreb dacă ea, oriunde s-ar afla, se gândește la mine. Dacă amintirile pe care viața ei le-a șters în timp renaște acum într-o altă formă, într-un alt trup. Cred că da, iubirea adevărată este o legătură invizibilă, iar legăturile astfel nu se rup. Poate undeva în infinit, sufletele noastre încă merg împreună, recunoscându-se în tăcere. Bruj rămâne la fel, deși o privesc cu ochi diferiți. Frigul dimineților, ceața de pe canale, sunetul carelelor, totul pare impregnat de amintire. Merg încet pe străzile vechi și uneori simt că fiecare piatră păstrează un fragment din povestea noastră. Oamenii mă privesc ca pe un bătrân visător, dar în interiorul meu există un univers întreg pe care ei nu-l cunosc. Universul în care ea încă trăiește. Uneori mă așez pe malul canalului și privesc reflexul apei. Există ceva etern în acel mișcare, felul în care vântul o tulbură și imediat după ea se liniștește. Așa este și inima umană, agitată de pasiuni, rănită de timp, dar mereu în căutarea odihnei. Odihna mea este în ea, chiar fără trup, fără voce, fără atingere, ea rămâne locul unde sufletul se odihnește. Am păstrat, între paginile unei cărți vechi, o șuviță de păr care odinioară îi aparținuse. Îngălbenită de timp, fragilă, aproape praf. Uneori când o ating, simt că ating trecutul însuși. Și realizez că iubirea este asta, un fir care rezistă între ceea ce a fost și ceea ce rămâne. Mulți m-au întrebat, sau întreabă încă, de ce nu m-am căsătorit niciodată, de ce nu am căutat alt drum. Zâmbeam și răspundeam că deja am găsit tot ce aveam nevoie. Și era adevărat. Cine a experimentat o iubire care depășește lumea nu mai are nevoie de nimic altceva. Tot ce vine după este doar ecou. Scriu nu pentru a fi amintit, ci pentru a aminti. Fiecare cuvânt este o încercare de a salva clipa pe care timpul a vrut să o șteargă. Știu că într-o zi cineva va găsi aceste pagini și poate le va citi cu curiozitate, ca și cum ar descoperi un secret vechi. Dacă se va întâmpla așa, cer doar să înțeleagă. Aceasta nu este povestea unui bărbat și a unei femei, ci a ceva mai mare, iubirea în forma sa cea mai pură și dureroasă. Destinul ne-a separat trupurile, dar a unit sufletele. Maria a devenit simbolul a ceea ce este mai frumos și mai tragic în lume.
curajul de a iubi chiar atunci când nu se poate. Ea a înfruntat coroane, datorii și convenții. Eu doar am iubit-o. Și poate că asta a fost de ajuns. Pe măsură ce trupul slăbește, înțeleg că moartea nu este un sfârșit, ci o reîntâlnire. O simt apropiindu-se nu cu frică, ci cu seninătate. Este ca și cum timpul, după ce m-a rănit atât de mult, vine acum să ofere odihnă. Nu mă tem de uitare pentru că știu că undeva, poate în vântul care mângâie apele din Bruje, poate în sufletul celui care încă crede în iubire, numele ei va continua să fie șoptit. Maria de Burgundia, femeia pe care am iubit-o în secret și care m-a învățat că iubirea, atunci când este adevărată, este singura formă de eternitate. Dacă există dreptate în univers, sufletele noastre se vor recunoaște când vălul timpului va cădea. Și în acel moment nu vor mai exista coroane, nici datorii, nici păcat. Doar două ființe care în sfârșit se vor putea chema pe nume. Iarna a sosit de vreme anul acesta. Ceața se întinde peste Bruje ca un voal de bumbac, iar frigul pătrunde prin crăpăturile vechii camere în care îmi petrec zilele scriind. Oasele mele nu mai pot suporta greutatea vântului, dar ceea ce doare cu adevărat nu este trupul, este spațiul rămas între ceea ce am trăit și ceea ce încă păstrez. Iubirea, atunci când nu se destramă, îmbătrânește odată cu noi. Și când carnea începe să cedeze, ea este cea care ne menține în picioare. Pe masă odihnește o cutie de lemn închis, aceeași pe care am păstrat-o din ziua în care ea a plecat. În interior dorm scrisorile care nu au fost niciodată trimise, cuvintele pe care lumea nu trebuia să le audă. Sunt martori tăcuți ai unei povești pe care timpul a încercat să o șteargă, dar nu a reușit. Le-am scris în nopți de febră și amintire, în miezul nopții când inima încă pulsa cu puterea imposibilului. Fiecare foaie este o parte din mine. De zile întregi mă gândesc ce să fac cu ele. Să le ard ar fi eliberare. Să le păstrez ar fi prelungirea pedepsei. Nici o alegere nu mi se pare dreaptă. Există ceva sacru în ele, nu pentru cuvinte, ci pentru tăcerea care le învăluie. Literele încep deja să se estompeze și este ciudat să observ că cerneala moare precum pielea. Încet, dar cu demnitate. Le citesc una câte una. În ele sunt din nou tânăr, simt aceeași tremurare în mâini, aceeași ardoare în ochi. Scriu pentru ea ca și cum m-aș ruga. Povestesc despre lume, despre războaie, despre oamenii care încă îi rosteau numele cu respect. Vorbesc despre diminețile reci în care soarele atinge apele Brujesului și totul pare să aștepte întoarcerea ei. Vorbesc despre mine, bătrânul care am devenit, și despre cum, chiar cu timpul, încă o iubesc fără remușcare. Într-una dintre scrisori am scris: dacă vreodată aceste cuvinte îți vor întâlni privirea, vei ști că încă respir pentru tine. Iubirea nu are nevoie de trup. Îi ajunge amintirea. Citesc acum și zâmbesc. Încă cred în asta. Poate de aceea am supraviețuit atât de mult, pentru că a iubi m-a făcut etern, chiar dacă atât de muritor. Mă gândesc să predau aceste scrisori cuiva, poate unui călugăr, poate unui tânăr scrib, așa cum am fost eu odinioară. Dar ceva mă împiedică. Nu vreau ca ele să devină legendă sau ca povestea Mariei să fie împodobită cu fantezii. Iubirea adevărată nu are nevoie de martori. Îi ajunge adevărul. Iar adevărul este simplu. Ea a trăit, eu am iubit-o și timpul nu a câștigat. Privesc focul din șemineu. Flăcările dansează ca și cum m-ar invita să le eliberez. Ridic o scrisoare, cea mai veche, și o țin deasupra luminii. Flacăra alinge hârtia și pentru o clipă camera se umple de o luminozitate blândă, ca și cum însăși amintirea ar arde în fața mea. Dar înainte ca focul să o mistuie cu totul, o sting. Nu pot. Încă nu. Poate niciodată nu voi putea. Scrisorile sunt sufletul meu sub formă de hârtie. Sunt puntea între ceea ce am fost și ceea ce mi-a mai rămas. Și în adâncul meu știu că nu au fost scrise pentru ea, au fost scrise pentru mine, pentru a menține vie flacăra pe care timpul a încercat să o stingă. Iubirea, atunci când este adevărată, este ultimul refugiu al spiritului. Simt că sfârșitul se apropie. Zilele sunt mai scurte, nopțile mai lungi. Se aude un zvon îndepărtat de clopote care par să-mi strige numele.
Nu mă tem, vreau doar să las lucrurile în ordine. Mă gândesc să ascund scrisorile într-un colț al palatului, între pietrele vechi, unde timpul nu le va găsi prea curând. Poate într-o zi, când lumea va fi mai dispusă să asculte, cineva le va descoperi și va înțelege că iubirea nu este doar pasiune, este perseverență, este memorie, este credință. Uneori îmi imaginez Maria privind la mine dintr-un loc dincolo de stele. Cred că poate zâmbește văzând acest bătrân încă prins de cuvinte. Dar ea a știut întotdeauna că sufletul meu îi aparține literelor și că în ele o voi regăsi pentru eternitate. Dacă ceva am învățat în această viață, este că iubirea nu trebuie împărtășită pentru a fi reală. Uneori, ea trăiește doar în inima unui om, dar trăiește întreagă. Iar aceste scrisori, aceste foi îngălbenite și fragile, sunt dovada că inima poate păstra un întreg univers în tăcere. În această noapte voi lăsa cutia deschisă pe masă. Lumânarea va arde până la capăt, iar vântul va decide soarta scrisorilor. Dacă le va lua, este pentru că iubirea trebuie să se întoarcă în lume. Dacă le va lăsa, este pentru că iubirea încă trebuie să rămână cu mine. În orice caz, voi fi împăcat, pentru că în cele din urmă înțeleg. Iubirea nu a fost făcută să dureze, ci să transforme. Și eu am devenit ceea ce sunt datorită ei. Iarna a venit definitiv, aducând cu ea o liniște care nu se compară cu nimic din ce am simțit vreodată. Străzile Brujesului rămân acoperite de ceață, iar vântul mătură canalele cu o putere ce pare să smulgă ultimele suspine ale anului. În camera mea, înconjurat de scrisorile care păstrează o viață întreagă de amintiri, simt că timpul meu însuși se apropie de sfârșit. Nu există frică, doar certitudinea că acest trup nu va mai rezista, dar sufletul rămâne intact, purtând fiecare fragment al celor trăite. Văd Maria în fiecare detaliu, nu ca femeie de carne și oase, ci ca prezență care depășește spațiul și timpul. Ea pășește prin coridoarele memoriei, prin grădinile pe care le-a iubit odată, prin apele care îi reflectau chipul cu blândețea unui vis. Fiecare amintire este atât de vie, încât simt parfumul ei în aerul rece al iernii, ca și cum vântul ar fi păstrat un secret doar pentru mine. Simt cum îmi tremură mâinile peste scrisori. Ele sunt mărturia a ceea ce lumea nu va ști niciodată, iubirea care nu poate fi văzută, atinsă sau proclamată, dar care trăiește cu intensitatea unei vieți întregi. Nu mai scriu pentru ca altcineva să citească. Scriu pentru a înțelege eu însumi ce a însemnat să iubești astfel, în tăcere absolută, cu inima frântă și cu destinul potrivnic la fiecare pas. Timpul m-a învățat că nu există leac pentru dor. Absența ei este la fel de reală ca adierea care străbate ferestrele. Fiecare suspin, fiecare bătaie a inimii poartă ecoul prezenței ei. Am învățat să recunosc acest ecou, să merg cu el, să-l accept ca pe un tovarăș. Și acum, pe măsură ce zilele mele se scurtează, simt că el mă pregătește pentru momentul în care voi fi gata să o reîntâlnesc. Există ceva senin în moarte atunci când iubești astfel. Nu există frică, doar așteptare. Simt că undeva dincolo de această iarnă eternă, Maria mă așteaptă. Nu există coroane, nici tronuri, nici convenții care să ne poată despărți. Doar noi, în sfârșit liberi, privind unul către altul fără nevoia de cuvinte. Lumea continuă, indiferentă și imensă, dar eu nu-i mai aparțin. Fiecare detaliu al Brujesului îmi amintește de ea, sunetul apelor, frigul care se strecoară prin canale, frunzele care cad fără grabă. Toate acestea sunt o formă de prezență, o amintire pe care nicio distanță nu o poate șterge. Privesc cutia cu scrisori și știu că nu mai am nevoie de ele. Se păstrează singure, eterne, în fragila lor permanență, la fel ca ceea ce am trăit. Și eu, în sfârșit, le pot lăsa să plece. Închid ochii și simt vântul atingându-mi fața, aducând cu el senzația că nu sunt singur. Ea este acolo. Întotdeauna a fost. Întotdeauna va fi. Ultima iarnă nu este rece, ci plină de lumină. Lumina pe care Maria a lăsat-o în mine, pe care nici timpul, nici moartea nu o pot stinge. Închid fereastra și respir pentru ultima oară,
lăsând iubirea să mă conducă, amintirea să se transforme într-o întâlnire, tot ce a fost secret să devină eternitate. Și astfel, între viața care se ia la revedere și memoria care rămâne, pornesc către ea, către Maria, către iubirea care nu se stinge niciodată. Când m-am trezit, iarna nu mai exista. Sau poate iarna doar se transformase. Nu mai știu dacă pășesc în lumea celor vii sau traversez un spațiu unde timpul și-a pierdut sensul. Știu doar că o văd, Maria, nu ca moștenitoare, nu ca suverană, ci ca femeie întreagă, eliberată de greutatea coroanelor, a alianțelor și a convențiilor. Ea zâmbește cu blândețea pe care am păstrat-o întotdeauna în taină și văzând-o, simt că tot ce am trăit, dorul, așteptarea, singurătatea, a fost doar pregătirea pentru acest moment. Palatul din Bruj, cu coridoarele sale tăcute și ferestrele deschise către vântul rece, încă există. Dar pentru mine lumea s-a redus la ea. Fiecare piatră, fiecare canal, fiecare pod purta ecoul zilelor noastre imposibile. Și acum, liberă de reguli și de timp, totul se dezvăluie așa cum ar fi trebuit să fie de la început. Noi doi, în sfârșit întregi, într-o tăcere absolută care spune mai mult decât orice cuvânt ar putea. Iubirea pe care am trăit-o în taină, care a costat lacrimi și ani de tăcere, a devenit eternă. Nu mai este prinsă în scrisori, amintiri sau umbre, a devenit formă, prezență, eternitate. Maria nu este doar o amintire, este însăși esența a ceea ce înseamnă să iubești fără să aștepți răspuns, fără a avea nevoie de martori, fără măsură. Tot ce a existat frumos, dureros și interzis își găsește în ea un cămin care nu se va stinge niciodată. Bruges a fost decorul poveștii noastre. Străzile, canalele și podurile sale sunt martori tăcuți ai ceea ce lumea nu a văzut. Fiecare piatră veche păstrează memoria a ceea ce am fost, iar fiecare suflare de vânt pare să-i șoptească numele. Orașul nu este doar un loc, este un personaj, un relicvariu al unei iubiri secrete care sfidează timpul. A merge prin Bruj înseamnă a înțelege că anumite povești nu se încheie niciodată, ci doar își schimbă forma, trăind în inimile celor care îndrăznesc să-și amintească. Ceea ce am învățat, în final, este că iubirea adevărată nu se măsoară prin timp, posesie sau recunoaștere. Se măsoară prin intensitatea cu care rămâne vie, chiar și atunci când nimeni altcineva nu o poate vedea. Maria m-a învățat că a iubi este o formă de eternitate și că anumite suflete, odată ce s-au întâlnit, nu se uită niciodată. Chiar și în tăcere, chiar și de la distanță, chiar și în moarte, iubirea continuă. Și astfel închei această poveste nu ca unul care se ia la revedere, ci ca unul care recunoaște că tot ce am trăit a fost doar un preludiu pentru ceea ce rămâne. Iubirea secretă a Mariei de Burgundia, care a rezistat lumii și timpului, devenind nemuritoare în inima mea și poate în inimile tuturor celor care îndrăznesc să asculte. Bruj nu este doar un oraș, este un sanctuar al amintirilor și al poveștilor pe care timpul nu le poate șterge. A băși pe străzile sale înguste, a privi canalele reflectând cerul cenușiu și a asculta vântul printre poduri înseamnă a simți. Într-un fel, prezența Mariei de Burgundia și a iubirii imposibile care i-a transformat viața și pe a mea. Această narațiune ne arată că cele mai profunde sentimente pot înflori în tăcere și pot deveni eterne, chiar și atunci când lumea insistă să le ignore. Cine cunoaște Bruj astăzi poate simți greutatea istoriei, melancolia zilelor trecute și puterea iubirii care a traversat imposibilul, dovedind că anumite povești nu sunt doar citite, ci simțite în fiecare piatră, la fiecare colț și mai ales în inima celor care cred în puterea amintirilor.